Chertoacă e distrugător de natură. Să ia toți copacii. De pe Bănulescu Bodoni, monumentul lui Ștefan cel Mare, în dreptul guvernului, și până la 31 august, dacă nu cumva mai mult. Și aici, de exemplu, pare sănătos, bunișor. Când o să mai crească copaci așa de mari? Nu cumva aici la castane sunt următori? Taie chiar toacă, taie cât poți, amu cât mai ești primar și la libertate. Când ai să intri la răcoare, ai să răspunzi și pentru asta.